așa trebuie primit. S-a lăsat așteptat, dar până la urmă a venit. Am aflat, a fost plecat cu 2 gagici, s-a întors. Hai, tăticule, mămica, luați loc și în aplauze noastre de la Casa de Nuncioni au sosit zânele ursitori, special pentru o seară de poveste, să vedem ce au de spus zânele ursitori. Dumneavoastră continuați cu aplauzele. Haideți să auzim aplauze, zânele ursitori, pentru micuțul sărbătorit. Am zburat, căci din stele am prins de veste despre pruncul botezat, acela care, în miez de noapte, a aprins o lumânare la fereastra larg deschisă, le-a chemat pe ursitoare și cu aceasta neemenirea la ceas de taină venim noi, cele 3 ursitoare, pe Davis să-l ursim. Suratelor, peste mări și țări, peste mare am auzit că Relu și Alexandra prunc frumos au dobândit. Ochi frumoși, gurița dulce, zâmbetul e ca din rai. Tu, mămica lui cea dragă, ești fericită să-l ai. Și această fericire cu al tău soț să o împărți. Și pe tătic l-am sărit. Se distrează, radiază, este mândru, fericit.
v-am unit, căci micuțul e comoara și averea ce o aveți. Este rodul de iubire, aduce noroc în casă, sănătate, fericire. Iubirii, îți ursez să fii o rază de soare. Când vei crește mare, să ai zâmbet de copil, ochi ca cerul de senin, buzele să-ți fie dulci pe cine vrei să săruți, frumusețea să-ți fie cea mai mare bogăție, înțelepciunea să-ți fie și mai mare avuție. Să gândești foarte înțelept, tot ce faci să fie drept, să înțelegi minunile ce încântă lumile. Îți ursesc să fii un soare, frumusețea să-ți fie coronată cu mândrie, să fii mândru și fălos, așa este la om frumos, să te placă ori și cine, să ai bani, că altfel e greu, să-i cheltui cumpătat mereu. Îți ursesc numai de bine, să nu ai de la fire decât doar de fericire, să iubești, să fii iubit și să trăiești împlinit. Prietenii să nu-ți lipsească, oricine ar fi să te iubească. Pe părinți tu să-i asculți și la greu tu să-i ajuți. Mintea fie-ți luminată, să ai inima curată, să ai parte de noroc și curaj în orice loc. Copil plăpân și cald, să ai suflet reparat, să nu știi ce-i suferința și să-ți împlinești dorința. De bine, îți ursesc de fericire, mult noroc să am în viață și tu din greșeli învață. Să știi vieții, sensul, rostul, să-ți asculți în viață glasul,
glasul să-ți conducă pasul. Îți ursesc la tinerețe respect pentru bătrânețe și îți ursesc la bătrânețe tot atâta tinerețe. Am ursit? Dar de noroc am ursit, Da, am ursit. de înțelepciune am ursit, Sigur că am ursit. viața ta pornește acum, lin, încet, pe lungul drum. Cum va fi destinul tău, știe bunul Dumnezeu. Noi am venit cu ursirea, fiindcă așa ne e venirea. Te-om veghea și te-om privi, bucuroase noi vom fi, dacă tot ce ți-am ursit, tu ai dus la bun sfârșit. Gata, l-am isprăvit. Tricocul, noi l-am ursit. La părinți, le spun acum să fie tari și buni. Nașilor, Vane și Bela, oameni de treabă, să cântăm, să veselim și la anul de-o mai fi alt copil, noi vom ursi. Și invităm și pe nași alături de noi în aplauzele dumneavoastră. Alături de noi în aplauzele dumneavoastră. Cei tineri căsătoriți, mulți copii să dobândiți. Și atunci, când botezați, pe noi să ne anunțați. De îndată noi venim, copiii să vi ursim. Și acum, înainte să plecăm, pe părinți să-i aplaudăm. Bineînțeles, înainte să plecăm, pe nași să-i aplaudăm. Și invităm în aplauzele dumneavoastră și pe nășicul cel mic, da? Ia să vedem aplauze pentru nășic! Bineînțeles, înainte să plecăm, pe invitați să-i aplaudăm. Și acum, înainte de plecare, să urăm la cinstita adunare, la mulți ani cu sănătate, mult noroc și spor în toate. Și haideți să ne ridicăm cu toții în picioare și să-i cântăm micuțului
botezat la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! David să trăiască, David să trăiască, la mulți ani! Și cine să mai trăiască, și cine să mai trăiască, la mulți ani! Părinții să-i trăiască și nașii să trăiască, la mulți ani! Și invitații să trăiască, la mulți ani, David! Și acum, cine dorește să facă poze? Părinții, micuțul botezat, nașii și ursitorile îi invităm alături de noi. Bună seara, vă spune Vlad Minune și întreaga orchestră condusă de impresionul number 1, Sărbătrișor, care m-a adus și aici datorită lui. În primul rând pentru Davis, să fie sănătos, pentru nașii, în mod special pentru părinții copilului, pentru bunicii copilului și pentru toți invitații a vostru Stăvică. O melodie specială pentru toți oamenii care înțeleg cuvintele astea adevărate și pentru oameni să știe! Ia vă rog eu mult puțin atenție și valabil nostru. Am alergat de atâția ani, să strângam vers să fac un sfânt, prin voi și prin ne-am obosit. La viața mea nu m-am gândit, am alergat de atâția ani, să strângam vers să fac un sfânt, prin voi și prin ne-am obosit. La viața mea nu m-am gândit, am fost falit, am fost bogat, când am căzut m-am ridicat, am tras mereu cu el, am tras mereu cu familia mea. Atențiune! De la nașa, special pentru fiii ei, pentru viații lui Davis, pentru părinții lui Nașa, părinții lui Nașul,